slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Suntem în cartea Esterei, ne-am oprit la locul unde împăratul a invitat pe cei din slujitorii lui, cei care au poziții domnesc în împărație, le-a invitat la o masă, la un ospăț, apoi ca să le arate lucrurile care nu le-au văzut, lucrurile de care ei nici nu sunt conștient de existența lor. Și am văzut că în Scriptura multe persoane, viața lor, ceva s-a schimbat după ce au stat la masă cu Dumnezeu sau după ce au stat la masă cu cineva care, ca să zic așa, era un trimis a lui Dumnezeu. Sunt mai multe exemple în Scriptura. Acum aș vrea să vedem un om care a ajuns foarte obosit, la un loc și nu mai avea nicio putere pentru a înainta, pentru a progresa și totuși ceva s-a întâmplat și a primit putere și a primit capacitate de a face ce trebuie să facă. De multe ori am realizat și am văzut că nu este de ajuns să vreau să fac ceea ce este bine. Este primordial, dar nu este de ajuns. Este necesar, dar nu este de ajuns. În ce sens? Uneori vrei să faci ce este bine, îți propui ce este bine, ai dorință, dar nu ai putere să faci. De aceea Biblia spune Dumnezeu creează și voință și înfăptuire. Chiar aș vrea să citesc acest verset. Deci în 2 Filipeni 2:13 spune așa: căci Dumnezeu este acela care lucrează în voi și vă dă după plăcerea Lui și voință și înfăptuire. Interesant este de văzut acest lucru. Dumnezeu dă și voința și înfăptuirea. Aici cuvântul care este tradus prin voință înseamnă gând, intenția, dorință, scopuri și așa mai departe. Iar cuvântul e interesant, care este tradus prin înfăptuirea. E interesant când m-am uitat cuvântul în greacă este energeo. Energeo. De unde avem energie. Deci, cu alte cuvinte, versetul ăsta zice Dumnezeu îți dă gândul, dorința, voința și energia. De ce? Pentru că dacă ai doar gând, dacă ai doar intenția, dorința, voința și dacă nu ai energie, dacă nu ai energia, ai rămas cu ochii în soare, cum se zice în limba română. Deci, este important în viață să avem intenția, gândul, dar și să avem energie, și să avem energie, capacitate, putere de a face ceea ce ne propunem. De câte ori ți-ai propus să te rogi mai mult? Ai avut gând, ai avut voință, dar n-ai avut energie. N-ai avut energia. De câte ori ai zis, îmi propun zilele astea, vreau să mă apropii de Dumnezeu, vreau să postez câteva zile. Ai avut intenția, ai avut gândul, dar nu ai avut energie, nu ai avut capacitate. Deci este important să avem și energia, putere, înfăptuirea, capacitate. Și Biblia zice, Dumnezeu lucrează în voi și vă dă. Dar e important să știm cum Dumnezeu ne dă. Pentru că atunci când citim acest text, căci Dumnezeu este acela care lucrează în voi și vă dă după plăcerea Lui și voința și înfăptuirea Lui, o mare greșeală este să credem că acest verset este autopilot. Adică indiferent de vrei, nu vrei, acest verset e autopilot în viața ta, adică
Cumva, într-un mod tainic, Dumnezeu lucrează în mine și voința și înfăptuirea, așa. El lucrează, eu... Nu asta vrea să zică versetul ăsta. Pentru că dacă versetul ăsta voia să spună asta, noi toți am face voia lui Dumnezeu, automat. Pentru că când Dumnezeu lucrează, Biblia zice, dacă El lucrează sau dacă El otărește ceva, cine îl poate opri? Nimeni. Deci dacă acest verset era autopilot, toți faceam perfect vocea lui Dumnezeu. Dar acest verset nu este autopilot. Se întâmplă doar dacă și noi suntem implicați. Domnul Iisus zice, Tatăl meu lucrează și eu lucrez. Vrei că Dumnezeu să fie acela care lucrează și voința și înfăptuirea și tu ai ceva de făcut. Și unul din lucruri care avem de făcut, ca să nu avem doar intenții bune, dar să avem și energia, capacitatea de a le face, este să facem ce a făcut Ilie, că nu mai avea nicio energie, că nu mai avea nicio energie. Citesc în 2 Împărați, nu, oare 2, nu, 1 Împărați, 16, ce zic, 19, ce, ok, 19, 1 Împărat 19 și Biblia zice așa. El s-a dus în versetul 4. El s-a dus în pustie, vorbind despre Ilie, unde după un drum de o zi a șezut sub un ienufar și dora să moară, zicând, destul acum, Doamne, i-am sufletul, căci nu sunt mai bun decât părinții mei. S-a culcat și a dormit sub ienufar. După un drum de o zi în pustie, n-a mai putut. Era epuizat și fizic, și emoțional, și în multe laturi era obosit, era epuizat, încât chiar zice, Doamne, i-am viață. Și el avea înaintea lui un drum nu de 4 zile, dar de 40 de zile. Și voia să ajungă, era drumul care era înaintea lui. Că Biblia spune așa, când el a plecat ca să-și scape viața, a lăsat slujitorul lui acolo și el s-a dus în pustie. Deci avea el o destinație. Dar nu a avut energie. Și Biblia spune, și iată, l-a atins un înger și a zis, scoală-te și mănânc. El s-a uitat și la capătul lui era o turtă coaptă pe niște pietre încălzite și un urcior cu apă. A mâncat și a băut, apoi s-a culcat din nou. Îngerul Domnului a venit a doua oră, l-a atins și a zis, scoală-te și mănâncă, fiindcă drumul pe care l-ai de făcut este prea lung pentru tine. El s-a sculat și a mâncat și a băut. Și cu puterea pe care i-a dat-o mâncarea aceasta, a mers 40 de zile și 40 de nopți până la muntele lui Dumnezeu, Oreb. Da, Dumnezeu este acela care lucrează și voința și înfăptuirea. Și ne dă energia. Dar aici, cum Dumnezeu a lucrat ca slujitorul lui să aibă energia? Dumnezeu a venit și i-a pus la dispoziție mâncare. Dar el trebuia să se ridice și să mănânce. Și nu odată de 2 ori. Dacă nu mânca, nu prima energia. Rămânea doar cu intenția. Noi mâncăm ca să avem putere de a lucra. Dar te-ai gândit vreodată că unei lucruri nu reușești să le faci pentru că Duhul tău e slab? E slabit. Nu că e slab, hai să zic așa, e slabit. Nu că e slab, e slabit pentru că nu a mâncat, știi? De exemplu, dacă un om care în mod natural e plin de forță, când nu a mâncat, dacă nu a mâncat câteva zile,
e slăbit. Nu că e slab, că în mod normal are putere, dar faptul că nu a mâncat e slăbit. Și când este slăbit, chiar lucrurile care le facea el în mod natural, nu mai poate să le facă pentru că este slăbit. De aceea uneori, poate ți-ai pus întrebarea, de ce am reușit să fac asta atunci și acum încerc să fac, dar nu reușesc să fac? Păi atunci aveai energie, acum nu o mai ai. Și chiar dacă ai intenție, dar pentru că nu ai energia, nu mai reușești. Și energia, unul din mod prin care Dumnezeu lucrează să ne dea înfăptura, este prin mâncare care ne dă El. Și aici nu mă refer la ce ai în farfurie. Mă refer la mâncare care nu se vede. Mă refer la cuvintele lui Dumnezeu. Omul nu va trăi doar din pâine, dar din orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Vorbesc la cuvintele care Dumnezeu ți le vorbește ție personal. Apoi vorbesc de mâncare care este vorba de învățătura sau de cuvintele care le primești și le crezi. Tu trebuie să te ridici și să mănânci. Să te ridici și să alegi să mănânci mâncare care o să-ți dea energia. Energia pentru rugăciune, energia pentru a avea râv în Evanghelie, energia pentru a ajuta oameni în nevoie, energia pentru. Trebuie să avem energia, nu doar voință. De aceea Dumnezeu în înțelepciune zice, vreau să lucrez în voi și în voință, dar și în faptuirea. Avem nevoie de ambele. Iar înfăptuirea, energia, depinde de ceea ce mâncăm. Sunt persoane când sunt jos, când nu mai am putere, sunt anumite mesaje care m-au marcat, mă întorc la ele și le ascult. Și după ce l-am ascultat, zici că am primit așa o doză de energie. Ce am făcut? Am hrănit Duhul meu. Există anumite mâncare, când le ascult, parcă am credință de a muta munți. Dar nu vine de la mine, vine de ceea ce am mâncat. Asta înseamnă când mănânc ce nu trebuie, nu găsesc energia de a face lucruri necesare. Pentru că nu orice mâncăm este neapărat pozitiv sau benefic pentru trupurile noastre. Ți s-a întâmplat să mănânci ceva bun? Era bun când ai mâncat. Dar după s-a întâmplat ceva, ai început să alergi la toaletă în fiecare 5 minute. Deși când ai mâncat era bun. Dar faptul că acum alergi la toaletă în fiecare 5 minute îți spune ceva nu era ok în ceea ce ai mâncat. Dacă tot ascultăm, dacă tot ne rănim și nu avem energie, există o problemă în ceea ce mâncăm. Sau în modul cum noi mâncăm. Ai nevoie de energie pentru a te ruga, știai asta? Nu ai nevoie doar de intenție. Ai nevoie de intenție și de energie. Ai nevoie de energie pentru a fi un martor al lui Iisus Hristos. Pentru a mărturisi tot timpul de lucrarea lui, ai nevoie de energie, nu doar de intenție. Și unii dintre voi știți foarte bine despre ce vorbesc. Că de multe ori ați avut intenția, dar nu ați avut energie. Dar Dumnezeu vrea să lucreze ambele în noi. Dar trebuie să înțeleg și trebuie să înțelegi că noi avem responsabilitate de ceea ce mâncăm. Dumnezeu pune la dispoziție, dar noi trebuie să avem grijă să mâncăm mâncărurile care ne dau energia să mergem către oreb.
Să mergem către locul unde ne întâlnim cu Dumnezeu. Să mergem, să înaintăm în planul lui Dumnezeu pentru viața noastră. Cu asta trebuie să ne hrănim. Că Domnul Iisus mai zice, aveți grijă de aluatul fariseilor. Deci există și mâncare care, ca în viața de zi cu zi, care după ce ai mâncat nu prea te-a ajutat. Dar Dumnezeu să te ajute. Dumnezeu să mă ajute. Să fim responsabili. Și când vei că ai slabit, caută o mâncare care o să-ți dea o energie. O să-ți dea energie. Să te rogi. Să lucrezi pentru Domnul. Să mergi înainte. Que Dieu te bénisse, mon frère. Que Dieu te bénisse, ma soeur.